Pentru Rubi, hai să notăm încă o schimbare, cea de-a treia schimbare la Reșițeni și ultima din această partidă. Iese Jilavu, cu numărul 5, în locul acestuia va intra Si, un atacant 100%. Jilavu a avut multe ocazii să înscrie, acum îl văd șchiopătând și așezându-se pe banca de rezervă, deci probabil că aceasta este... sau acesta este motivul pentru care a fost înlocuit de antrenorul Roșca. Notăm minutul 75 al partidei. Si intră în locul lui Jileveanu. Vă spunem despre Victor Roșca. El a reușit să promoveze această formație în primul eșalon fotbalistic al țării. Vă amintiți, în la mare luptă a fost atunci cu formația Craioveană Electroputere. În vara 97 a plecat la Politehnica, unde a antrenat această formație doar un singur tur. A mai trecut pe la Minerul Motru și Corfinul Hunedoara. Din iarnă a revenit la formația pe care o vedeți acum în teren, CSM Reșița. Un rezultat din etapa 29, nu final, bineînțeles, mai sunt aproximativ 15 minute până la încheierea acestei partide din etapa cu numărul 29. FC Argeș a desprins în partida cu Olimpia, este 2-0. Bălașa a marcat în această repriză secundă pentru Piteșteni. Cum mai spunem că la Craiova Universitatea conduce pe farul 1-0, conducea la un moment dat, acum trebuie să fiu, nu mai cunosc ceea ce se întâmplă pe stadionul Ion Maglemnicu. Este bine să informăm spectatorii Antena 1 despre celelalte rezultate, cei care au rămas în fața televizorilor pentru a vedea derbiul etapei cu numărul 29, CSM Reșița Dinamo București. Îi vom informa de îndată ce vom afla și alte rezultate din această etapă. Mutu a fost deposedat. O aruncă de la margine pentru Hâldan. Hâldan înalt acolo pentru Jean Vlăduiu, stop pe piept și el a căzut la un moment dat. Marcelică nu a dictat penalti. Era cazul să știi la această fază, după părerea mea. Păgăcean acum la minge, deposedat de... Cedetariu, nemulțumire mare în tribune și pe banca tehnică a reșițenilor. Arbitrul Patrițiu Abrudan a ridicat fanionul acolo. Nu cred că a fost offside. Oricum, reluarea ne va edifica. Așteptăm reluarea oferită de colegii din Carol Izexim. Cu porterii reșițeni foarte nemulțumiți. Antrenorul Roșca a ieșit până la marginea terenului pentru a protesta la această fază. Out. Iată acea fază. Greu de spus din această reluare. Nu ne putem da seama dacă au fost sau nu offside. După părerea mea, mai bine să nu mai spun nimic, pentru că, într-adevăr, reluarea nu este chiar foarte edificatoare. Cel care îl vedeți acum că va părăsi terenul este Adrian Mutu, un... turile dezaprobatoare ale galeriei reșițene. Cel care va intra este Daniel Iftodi. Mutu este felicitat de Cornel Dinu pentru prestația care a avut-o. Să ne întoarcem la joc acum. Fază pe partea dreaptă, centrare pe scurt, așa cum se spune. Reșițenii intră în posesia mingii, regreșesc la rândul lor. Iftodi la primul contact cu balonul îi pasează lui Vlădoiu. Vlădoiu este talonat și o intrare foarte dură acolo a lui Căprariu. Vlădoiu a sărit, s-a ferit, a știut să evite acest atac cu talpa. Și foarte bine a făcut. Că nu ne-am fi dorit desigur niciunii dintre noi, indiferent cu ce echipă ține, să vedem o accidentare. Un foul destul de dur. Ținerea lui contra. Ar fi meritat poate un cartonaș galben. Jocul însă continuă. Praiu. Reșițenii au fundat și la mijlocul terenului. Aceasta dovedește faptul că ei își doresc foarte mult să înscrie.
dar și riscă în aceste clipe. Nouă decizie contestată de public al arbitrului Marcel Lică. Fault asupra lui Lupescu. Cel care a faultat a fost Flavius Pogăcean. Bătrân execută această lovitură, acum mingea ajunge la Ciobotariu. Dobre. Contra. Timpul trece, ne aflăm în minutul 34 al reprizei secunde. Iată-l pe Vlădoiu, foarte retras. Pas acum pentru Cosmin Contra. Sigur că da, balonul nu putea fi ajuns. Vă anunțăm încă două rezultate. FC Argeș și Olimpia 2-1 au redus din handicap cei din Satul Mare prin Alexandru. Iar la Cluj, Universitatea 0-2 cu Astra Beraru din 11 metri a mărit avantajul ploieștenilor. Se produc și ceva incidente în tribuna oficială. Unul din cei care a luat loc în tribuna oficială este admonestat de publicul reșițean. Hai să ne întoarcem la partidă. Centrare, Vlădoiu a încercat să reia spre Iftodinu, a reușit și degajează de acolo apărarea reșițeană. Atacă. Pogăcean, offside. Offside. Offside, clar, pe părerea mea. Peșa, probabil că și-a dorit atât de mult să înscrie în acest meci, încât a făcut-o și după fluierul arbitrului. Acelic că nu putea acorda acest gol, pentru că a fost o evidentă poziție de offside. Domnilor și domnilor, în fața noastră se află unul dintre mari absențe ai acestei partide, chiar la câteva rânduri mai jos de cabina de comentator. Se găsește Vali Ștefan, ex-gălățeanul care a venit în gara de mini mercato la echipa din Valea Domanului, acumulând cel de-al patrulea cartonaș galben. El nu a mai putut evolua astăzi. El a primit acest cartonaș în etapa trecută la Bistrița, unde Reșița a obținut un rezultat foarte bun, un rezultat de egalitate 2-2 cu echipa lui Jean Pădureanu. În plus 1 la adevăr, care i-a dus pe reșițeni la minus 18 în acest moment în clasament. Iftodi a respins cu genunchiul în afara terenului de joc. L-a văzut la un moment dat pe ura ieșit la peste 20 de metri de poartă. Iată, spectatorii își încurajează echipa încercând să o arunce cu toate forțele în atac pentru a realiza golul egalizator. Dinamoviștii s-au retras un pic. Așteaptă atacurile reșițene undeva pe la vreo 30-40 de metri. Aut pentru reșițeni, se grăbesc aceștia. Radu David repune de la margine. Alin Savu înapoi. Lansare în adâncime. Reșițenii riscă foarte mult această presiune pe care o exercită asupra apărării dinamoviste. Are două tăișuri, iată-i acum pe jucătorii bucureșteni încercând să-i surprindă pe contraatac. O pasă pentru Vlădoiu acolo, de cere Hentz, în cele din urmă se acordă. Aceștia fac pressing încă de la jumătatea terenului pentru a putea tăia elanul ofensiv al jucătorilor gazdă. Foarte bun acest Pogăcean. Să vedem ce se va întâmpla. Pas în interior și Perșa în fața golului. Pasează și gol! 1-1! Explozie de bucurie pe acest stadion din Valea Domanului. Extraordinar! Pogăcean este cel care a înscris, dacă nu mă înșel. Este minutul 84 și notăm un gol egalizator pentru reșițeni. Se bucură enorm reșițeni în teren, cât și cei din tribună. Cu 6 minute înainte de final, egalează dinamoviștii. Sunt foarte supărați pentru primirea acestui gol.
Noul intrat Pogăcean a reușit egalarea în minutul 84. 1-1. Primul gol a fost înscris de Mihalcean, prima repriză pentru Dinamo Bistri, iar acum a egalat Pogăcean. Dinamo se aruncă în atac după primirea acestui gol. Aș remarca sângele rece pe care l-a avut Perșa la această fază, doamnelor și domnilor. El nu a șutat, deși se afla singur cu Foami. A preferat să paseze în lateral pentru ca colegul său să poată marca în voie. A fost un șut în colțul lung. Dinu acum este foarte nemulțumit de faptul că a fost egalat cu câteva minute înainte de final. Își dirigează elevii, o schimbare foarte rapidă, iese Dobre și intră acolo jucătorul cu numărul 14. Este vorba de Ionel Ganea, acea armă secretă care i-a scos de foarte multe ori pe dinamoviști din încurcătură. Să vedem dacă el va reuși pe acest final de meci să readucă avantajul pentru formația alb-roșie. În această clipă Dinamo își vede periclitat locul întâi al clasamentului. Rapidul trece pe prima poziție la acest scor. Să vedem centrare înaltă. Urai nu reușește să intre în posesia balonului și acum contraatac. Perșa, iată-l, 3 contra 2. Să vedem ce se va întâmpla. O pas care s-a dorit a fi subtilă. Rămâne atac însă reușițenii. Șut de la distanță. Șut al lui Florin Căprariu, fundașul dreapta al echipei reșițene, însă peste poarta lui Foami și acesta se duce să ia balonul. Împinge un copil care n-a vrut să ia balonul. Bogdan, te întrerup acum, cred că trebuie să facem o rectificare. Cel care a marcat golul este Si. A fost o fază foarte rapidă și nu ne-am putut da seama care dintre jucătorii reșițeni a reușit să înscrie acel gol egalizator. Deci nu Pogăcean, ci Sia a fost cel care a marcat pentru reșițeni în urmă cu 3 minute. Dinamo se aruncă în atac. Chiar în această clipă am să-i cedez microfonul unui invitat surpriză. Veți vedea despre cine este vorba. Dacă în prima repriză, iată ce reacție au spectatorii reșițeni la anunțul preanicului stadionului, că Rapidul conduce cu 2-0. Și am din nou un invitat surpriză. Dacă în prima parte a partidei a fost lângă mine Marcel Bătrân, iată că în acest moment se află lângă mine unul din absenți, alt absent din partida de astăzi, un fost gălățean, Vali Ștefan. Vali, bine ai venit la microfon. Ești într-o postură nouă de comentator, urmărești meciul din tribună cu mare interes și mai ales cu figurare, pentru că echipa ta a egalat de abia de câteva minute. Câteva considerente asupra acestei cele de-a doua reprize. Da, în primul rând vreau să salut pe toți iubitorii acestei echipe din Reșița. Ce pot să spun, doar de un singur lucru. Se vede clar, poate e părerea mea numai, dar un arbitraj potrivnic deocamdată ne-a privat de un rezultat mai bun decât ceea ce se vede. Cred eu că până la sfârșitul meciului ne vom mai crea ceva ocazii de a... Iată o altercație la mijlocul terenului. Marcel Lică intervine, foarte mulți jucători acolo. Încearcă să liniștească spiritele. Aproape toți jucătorii strânși în jurul arbitrului Lică. Intervine și asistentul Oni Caș. Nu se potolesc jucătorii absolut deloc. Este normal, din Dinamoviști cu acest rezultat pierd locul întâi din clasament. Marcel Lică va acorda un cartonaș galben și roșu. Kovac. Galben și roșu, Kovaci și de la Gazde și Ciobotariu de la Oaspeți. Neplăcute aceste incidente din teren, dar sportiv cei doi își dau mâna. Sportiv, dacă mai putem spune așa, după ce s-au îmbrâncit și s-au împins în teren. În 10 jucători, 9 jucători de câmp, cele două echipe. Un final dramatic pe acest stadion din Valea Domanului. Deci se degajează. Vali, te rog frumos, te-am întrerupt pentru că erau acele incidente, dar da. Continuă cu ideile. Nu e nicio problemă. Această repriză. Eu cred că și aceste eliminări au urmat nervilor produși în teren, deoarece... Oricum și tu ești destul de cuprins așa de... Bineînțeles. Febra jocului. Normal, deocamdată sunt jucătorul echipei
din Reșița și normal că trăiesc cu sufletul pentru cu trup și tot pentru ei. Ai trebuit să iei foarte mult în teren la această partidă? Bineînțeles, când, mai ales în aceste meciuri cu echipe de top, echipe bune din campionat, oricine își dorește să joace și să demonstreze că merită să fie în prima divizie. Dar m-a întrerupt într-un moment. Am întrerupt pentru că erau acele incidente de da, da. Și acum pentru că Gane centrează, mingea se îndrepta spre Vădoiu, însă nu a ajuns la acesta, reșițenii au respins și pornesc pe contraatac. Pe partea stângă este Alin Savu, a încercat să paseze, nu a reușit. Iată, mingile se aruncă în față, deja nu se mai ține cont de nicio tactică, toate mingile înainte, toate mingile se resping. Foarte bine a intrat pe partea aceea Florentin Petre, nu a reușit însă prea mult. Și din nou contraatac pentru Gazdei. Vali comentează această fază. Da, da, Sij a încercat să treacă, dar a fost jenat, puțin bineînțeles că regulamentar. Eu cred că din nou, nu, sper să nu se mai încingă spiritele. Mai sunt puține minute și nu se știe ce se va întâmpla, pentru da, că jucătorii din Amuștiu au nevoie de victorie, jucătorii și țeana au nevoie de cel puțin un punct pentru a scăpa de grijile retrogradării. Așa este, dar știți cum este, o luptă disputată și cred eu să nu degenereze. Un foul pentru Reșițeni. Marcel Lică a indicat foul, cel căzut la pământ. Cred că este fundașul stânga Brecui sau Mănșel. Meciul este întrerupt. Lângă balon se află numărul 17 de la Gazde. Este vorba de liberoul Dianu. El probabil că va degaja lung de tot. Dacă ar putea, cred că ar da-o până spre furnalele din oraș. Acum se încearcă și de o parte și de alta, mingi la sacrificiu, mingi la bătaie, din care nu poți să știi ce este. 50% sunt pierdute, 50% câștigate, dar numai cu șansă poate interveni ceva. Deci un joc acum tactic nu se mai poate. Nu, absolut, joc, nu mai poate așa fi. Mai devreme. Da. Nu se mai poate, mai sunt puține minute. După ceasul meu mai este doar un minut de joc din timpul regulamentar și sunt anunțat că sunt 5 minute de prelungire. 3 minute de prelungire în această partidă. A fost arătat un panou cu aceste 3 minute de prelungire de către arbitrul de rezervă Altmaier din Timișoara. Să urmărim ce se va întâmpla aceste 3 minute de prelungire. Este 1-1 pe stadionul din Valea Domanului, CSM Reșița Dinamo, goluri înscrise de Mihal Cea, minutul 41 pentru Dinamo Viști și Siu, minutul 84, cel care a egalat pentru Reșițeni. Lupescu se grăbește foarte mult, va executa o lovitură de out. Se pune în spate către bătrânul, acesta șutează de departe, dar aproape de poarta lui Urai. Va fi o lovitură din colțul careului de 6 metri, deci va repune portarul gazdelor. Vali, această partidă Dinamo-Reșița-Dinamo este considerată una foarte importantă prin prisma rezultatului, să spunem. Dacă partida se va termina 1-1, ar fi în avantaj rapidul. Dacă dinamoviștii câștigă, lupta ar fi în continuare foarte încinsă pentru titlu. Chiar și în contextul acestui rezultat, ea se va disputa până în ultimele etape de campionat. Ce spui despre acest duel la vârf, Rapid Dinamo? Ce spui despre acest duel la sfârșitul clasamentului? Incredibil! Retare incredibilă a lui Lupescu! Mare șansă, mare șansă de a înscrie pentru Dinamo Vision, însă Lupescu de la numai 3 metri a reluat peste transversarea lui Urai. Ce putem spune despre această fază? Iată reluarea, centrarea lui Vlădoiu, un fundaș reșițean, respinge Dianu, Urai bătut, bara se opune în prima fază, mingea ajunge la Lupescu, care numai de la 3-4 metri rea peste poartă. Într-adevăr, incredibil. Se poate spune aici că am avut noroc. Incredibil. Iată fluier final a acestei partide, după 90 de minute de joc, plus 3 minute de prelungire.
CSM Reșița, Dinamo 1-1, goluri înscrise de Mihalcea în minutul 41 și Si în minutul 84 și bucurie mare pentru gazde care se îmbrățișează la mijlocul terenului. Dinamoviștii sunt supărați de pe teren, au pierdut astăzi o bătălie, războiul însă este lung, mai sunt 5 etape de campionat.